Ce faci tu? Hai în zăpădică? Hai să mergem. Hai să ne plimbăm. Hai. Hai să ne plimbăm. Hai. Strada noastră plină de zăpadă. Ce faci tu? După cum se vede, avem fulorel, avem căciuliță, ghetuțe, cosmonaut, tot ce trebuie. Deci suntem bifați. Și ne plimbăm prin zăpădică. Zici ceva. Zici ceva. Hai. Hai, vină la tati, singurică, hai. Hop, Maria, hai la tati. Hai, tati. Hai că poți singurică. Aoleu, greu cu o mătul mare. Greu cu o mătul mare. Hai la tati, haide. Dă-și pe luminița în spate acolo. Hai că peste 10 ani, 20 de ani să știu să te uiți la filmulețul ăsta. Hop, hai. Hai, vină încoace, pa, zi pa, pa că închidem, pa, pa cosmonautule.